Trebuie să ne grăbim! Melissa, în mai puțin de o oră va ajunge acasă! O dăm în bară și ia zic că am pățit-o! Va trebui să lucrăm foarte rapid! Nici o șansă, băieți! Melissa deja a ajuns acasă! I-am căutat aproape prin toată casa! Ori nu ne găsește, ori s-a priceput! Chiar ce s-a întâmplat? Ce rahat am făcut pe pereții noștri! Poate nu observă! Odată cu școala, vin și ambuteiajele. Și Matei cu Ionuț au zis că nu mai rabdă, vor la grădiniță. În această săptămână avem grădinița Haftel. Asta e matematul. Chiar ieri discutam despre faptul că atunci când facem, mami, cumpărături fără să ne consultăm cu abonații, o dăm în bară. Și ea dacă am pățit-o. Da? Cu mansarda am pățit-o. Am ales o culoare nepotrivită. De aceea mergem chiar acum și o să cerem ajutorul vostru să ne spuneți care culoare este cea mai potrivită pentru pereții noștri. Am procurat vopsea. Mame, nici nu mi se întoarce limba să pronunț cât am dat pe ea. O vopsea... Și care nu ne place. Foarte scumpă. Și după ce am dat-o pe perete, vă arătăm imediat acasă cum e. Nu e bine. Ne-am speriat. Zici că e dat cu... Ciment. Ciment? Ciment ud, care nu se mai usucă niciodată. Parcă e nefinisat. E varianta roșie. Mamă, și-am dat pe ea 800 de lei. Cât? Erau 4 găleți. Nu mari, 2 litri, aproape. Las că destul de mult. E o vopsea care este plastificată, care are multe calități pe care mulți le laudă, mulți din contra le contestă, dar... Tati, dar nu se poate de schimbat, de modificat culoare. Culoarea putem să modificăm, dar doar vopsea din astea. Peste vopsea aceasta nu poți să dai cu nimic altceva, nici un alt producător. Nu merge, mă. Nu, să modificăm culoarea la grimul. Păi, mergem acum la magazin. Alegem cu abonații împreună și după aceea, doar după aceea, mami, cumpărăm. Deși ar fi o idee, mami, să recolorăm vopseaua deja colorată. Nu știu dacă softul de la magazin permite așa ceva. Deși e o idee tare. Cine are nevoie de vopsea plastificată, culoarea gri? Culoarea, nu e gri, imediat, culoarea asfaltului, dar asfalt de tati, nu știu cel mai urât. Așa culoare. Și noi am ales-o, fără abonați. Și eu am fost cel care am depus cel mai mult efort ca să vă conving pe voi să cumpărăm acea vopsea. Deci, ochiul lui tati nu-i deloc cromatic. Nici n-am mâncat, nici ceai n-am băut, nu avem nici poftă. Nici sete, doar... Vrem mai repede să fie pereții modificați, culorile să fie frumoase. Să nu vadă Melissa și Mircea... Ce a ieșit? Ce rahat am făcut pe pereții noștri. Chiar am modificat culoarea... Frumoasă. Pe care au ales-o ei. Și uite, am decis noi pentru ei, am decis noi pentru abonați și... Nu e bine. Și acum plătim pentru asta. Și plătim destul de serios. Oabie, cred că toate cadourile noastre pe 2 ani înainte se anulează. Toate lucrătorii de aici să zică că suntem nebuni la cap. Proști. Multe griuri avem aici. Uite, eu nu avem așa ceva acasă, dar am revopsit cu așa ceva. Asta e mult mai frumos. Deci, care să alegem? 1, 2 sau 3? Uite a treilea, lumină rece. Naturală. Și galbenă. E ok. Caldă. Eu zic cu toate e ok. Și chip pentru el. Vopsea pentru... Să mai facem niște corectori. Luăm și mergem să vedem cum arată vopseaua noastră cu care vom rezugrăvi părinții noștri.
repede. Poate reușim până vin Alimelisa de la școală. Și nici nu vom observa ce nebunie am făcut. Hai, tata, să ne grăbim. Ce important, găleata aceasta este mai ieftină decât cele 4 mici, care erau de 10 kg, total, ce s-are 15 mani. În câmpii, dăm jos copertina și deschidem patinoarul familiei Verbi. Gheață! Fără glumă ar fi o idee super faină și dimensiunea e destul de mare, ca și un patinoar adevărat. Iar noi revenim la oile noastre. Așa, vopseaua, am luat și două aparate. Ce vom face cu ele? O altă nebunie, o altă prostie, care, iarăși cu voi, nu ne-am consultat, dar ne vom consulta referitor la culoare. Cam tot. Oameni, mă ajut, rog? Desigur, hai că vin. Iată așa, am zugurbit eu cu mami. Zici că e mortar, abia pus. Cam așa a fost anterior, acolo s-a ros, s-a mai îndreptat. Iar acum trebuie să revenim la poziția noastră inițială. Cum a fost anterior, a fost mult, mult mai bine. Griul ăsta e mult mai fain. Iată aici, în mansarda acoperită, se observă cel mai bine diferența dintre griul pe care l-au ales copiii și griul pe care l-am ales eu cu mame. Eu zic că nu e deloc ok. Iată așa arată anterior, așa arată acum. Aici e parcă albăstrui, dar aici parcă e cu galben, cu verde. Încă ziua, încă e ok. Dar iată seara, deloc, nu se privește bine. Avem cartoane suficiente, le vom folosi pe tot perimetrul încăperii. Bravo, Mihaela! Se strângeau jucăriile și bradul. Da? Mai îndreptăm pe unde s-a mai stricurat greșeli. Mai facem un pic de gâdilat. Hai, strângem. Astăzi am uitat, Mircea are o zi prescurtată. Și noi încă nu am reușit să începem să zugrăvim părinții. Nu știu cum să procedăm. Scrieți și voi, vă rog, în comentarii ce să facem. Le zicem adevărul sau cumva pe ascuns să zugrăvim noi cu mame. Sau totuși ne conducem după zicala aceea. Minciuna are picioare scurte. Da, probabil că va trebui cu mami să ne luăm inima în dinți și să le spunem copiilor tot ce s-a întâmplat. M-am procurat noi vopsea, am zugrăvit fără ca să știe ei și că a trebuit să luăm o altă culoare. Să corectăm ceea ce am stricat anterior. Strângem brăduțul. Numai Ionuț nu vrea să strângem brăduțul, sau mai sunt de-al de Ionuț? Voi pe ce dată strângeți bradul? Am vorbit cu mami și ea îmi zice să le spun eu copiilor. Da, treaba e gheboasă. Dar n-am ce face. Măciulica, am pentru tine, dar și pentru Melisa, o mică informație mai puțin plăcută. Ce s-a întâmplat? Noi cu mami am cumpărat vopsea și am zugrăvit păreții din acuariu. Vopseaua nu e chiar ok și acum trebuie să rezugrăvim. Adică se roade vopseaua? Și nu e o vopsea simplă. Nu se roade cu una, cu două. Dar parcă eu am ales cu Melisa vopsea. Da, și noi am zugrăvit peste vopseaua voastră. Am vrut o culoare mai diferită un pic. Dacă află Melisa, se supără rău. Și eu nu știu ce să fac, am cumpărat vopsea și acum ne gândim să zugrăvim până vine ea. Sau
putem să facem? Să ne mișcăm foarte rapid! Hai! Mai avem încă o oră la dispoziție! O, mă! Și s-a făcut praf pe jos, așa că trebuie să strângem înainte de a zugrăvi. Tocmai de ce am adus respirator? Eu voi da cu amorsă pe unde tati a ros, iar voi pregătiți vopseaua. Nu, mami, eu voi da cu amorsă. Poftim? Hai că se vede unde trebuie să dai. Peste tot unde este alb. Praful nu trebuie să existe în camera în care se zugrăvește. Încăperea trebuie să fie cât mai curată. Trebuie să ne grăbim. Melissa în mai puțin de o oră va ajunge acasă, iar noi încă nu ne-am apucat de zugrăvit. Și vopseaua asta verde, cum s-o curăț de aici? Să protejez toate prizele și întrerupătoarele. Cu bandă. Bandă punem și la pervaz, să nu murdărim cumva. Și dacă se rupe banda, trebuie să punem din nou? Nu, continuăm cu alta. Eu vor pune peste tot cartonul, să nu se observe. Cine mă sună? Deja ai terminat orele. Da, venim. Și suportul de la plintă, Mircea! La fel să-l protejăm, să nu-l vopsim cumva. Hai, lipește. Mama mea, au rămas încă 20 de minute și Melissa este acasă. Retejor! Tu, Damian, perea pe la colțuri. Va trebui să lucrăm foarte rapid! Mircea, vino și tu la ajutor! Tati, hai vino de urmă cu trafaretul. Să nu se usuce prea tare. Nu știu dacă reușim. Trebuie să ne grăbim. Melissa deja a ajuns acasă. Nici o șansă, băieți. Am reușit doar un singur perete. De fapt, unul jumătate. Acum am ajuns de la școală, mă schimb și plec să-i caut pe mami și pe tati să plecăm la mâncare. Melissa încă nu vine. Ori nu ne găsește, ori s-a priceput. Hai că mai avem timp la dispoziție până vine ea. Nu înțeleg. Tati și mami nici nu se aud, dar nici nu se văd. I-am căutat aproape prin toată casa. Oare unde sunt? Ce fac? Totuși, până vine Melissa, să-mi spună abonații care culoare este mai ok. Aceasta sau cea nouă? Încă puțin și terminăm primul strat. Poate nu observă. Nici aici. Poate mănâncă. Nu? Voi știți unde sunt? Scrieți în comentarii. Eu plec să-i caut și mansardă. Nu cred că am reușit! Și Melissa, chiar dacă apare acum în mansardă, nici nu o să observe că noi am modificat culoarea. Sau ce? Iarăși cineva a plecat la spital. Ionuț, Mihaela? Chiar ce s-a întâmplat? Dar nu, mașina e afară. Mie îmi pare? Sau această vopsea este albăstruie? Mai albăstruie decât prima vopsea care am pus-o aici. Nu știam cum se numește vopseaua, dar am schimbat și firma la vopsea și acum, ce, e mai albăstruie, mami? Observă oare Melissa? Ia stai să compară. Uite aici cum era și cum este acum. Se observă tare. Tati, mami! Nici aici nu sunt. Ce se întâmplă?
știu, mame, dar ceva s-a auzit, o ușă. Totuși el mai abăstruie. Ha, gata, i-am văzut. Dar noi am luat altă încălțăminte, nu cred să observe. Ce faceți aici? Ne uitam și noi pe geam, să spălăm geamurile, să mai șergem. Soare afară, deja să pregătim să aducem mobilier aici, tot scaune și e gata. E gata. De asta erați aici? Da, Melissa, de asta eram aici. Dar de ce mâinile tale sunt murdare de vopsea? Da, nu știu, am tot ștergeam pe aici și am dat de un vas cu vopsea. Și miros de vopsea proaspătă? Îți pare ție, Melissa? Ba nu. Păi ți-am zis, când făceam curat aici, am dat peste un recipient cu vopsea. Și am curățat aici pe jos, de ce? Și miroase la vopsea. Dar de ce pereții au o culoare de gri așa albăstruie? Nu erau așa. Nu, Melissa. Pentru că noi cu mami am cumpărat alt tip de vopsea, am zugrăvit cu el pereții, a fost nașpa de tot și am fost să cumpărăm vopsea din care am luat și prima dată, dar nu mai țineam minte marca, modelul și am cumpărat ce am cumpărat. Lasă că data viitoare vom merge cu toții la magazin și vom vota acolo să vedem care este cea mai faină culoare. Deja dacă Melissa cunoaște surpriza noastră, atunci îi dăm foc mai departe. Aici cred că este mai evident gafa noastră întunecată și culoarea nouă un pic albăstruie. Dar nu mai facem nimic, nu mai întoarcem nimic înapoi, rămâne așa. S-au uscat vopseaua. Copiii stau jos, își fac temele. Iar noi, ce am observat, vrem să le facem o mega surpriză. Vopseaua este identică, chiar dacă e de altă marcă, este identică cu prima. Deci, am reușit. Inițial ne-am speriat că este albastră. Într-adevăr, când e udă, e albastră. Dar cea nouă, uite-o cum un gri frumos. Și apropo, se spală de orice pete, chiar și de cafea. Pentru că prima vopsea, hai spunem noi toate secretele acum, am murdărit-o cu ceva care nu se lua cu nimic și când am întrebat, au zis că da, într-adevăr, este un pic mai pretențioasă. În schimb, asta nu se teme de nimic. Dar nu vrem să facem experimente. Și cel mai important moment atunci când faci reparație. Scoți banda de protecție și te uiți. Dacă n-ai murdărit cumva ceva și dacă ai murdărit, imediat să ștergi. Tati, ce, dezasamblezi plinta? M-am uitat mai atent și am văzut că e prea lipită.